Domnul Iacob. Proiect de finanțare privind aprobarea. Nimic. Domnilor consilieri, având în vedere prevederile articolul 36 alineatul 2 litera A și alineatul 3 litera B din legea 205/2001 privind administrația publică locală cu modificări concrete ulterioare, cât și raportul. Este vorba de proiectul hotărâre privind aprobarea organigrame a statului de funcție aparatului de specialitate al primarului. Da, a fost dat studiul la comisii, dacă are cineva care Eu. Da. Sau hai, doamna. Vă rog. Cu o întrebare. Există două posturi libere la compartimentul contabilitate acolo, care Da, este vorba de doamna Țăru și doamna care au ieșit la pensie. Care au ieșit la pensie. Dar pentru a îndrepta problema care o avem, cu chitanțe, cu... Așa, probleme. Bravo, primarii, că îi recunoști. Cum s-a rezolvat? S-a angajat cineva? Nu, deocamdată trebuie să ținem concurs, să primim aprobarea Agenției Naționale a Funcționarilor Publici, așa, după aia să ținem concurs. Dar deocamdată nu ne dă voie, că nu ne dă banii. Trebuie să intrăm la limita banilor din decembrie, adică să nu mărim cheltuielile de la luna decembrie 2013. Nu, asta deocamdată nu ne dă undă verde. Dar sperăm să ne dea. Dacă mai are cineva, numai noi suntem în situația să facem. Sperăm să ne dea, că au zis că o să ne dea. Tu mai vrei să zici Da, ne dă drumul la angajare. Directorul de cămin, cum e plătit? Cum îi propus aici în organigramă? În material. Jumate de la buget, jumate de la autofinanțare. De la ce autofinanțat? Autofinanțate de la Căminul Cultural. De la Căminul Cultural? În activitatea lui? Scrie autofinanța, activități autofinanțate. Autofinanțatele sunt o grămadă. Nu-i corect. Care o grămadă? Pășune... Concesionari, mod. Evident că să fie separat. Pentru că domnul e separat, extrabugetarul e separat. Deci din activitatea lui de cămin, da? Deci la mini-furnizează, la mor furnizează primăria. Eu am sesidat ce vreau să zică domnul Abel. Vreau să spun următorul lucru. Directorul de cămin să fie plătit jumătate de la buget și jumătate de la activitățile autofinanțate care se desfășoară în căminul cultural. Corect. Așa a fost până acum. Deci așa a fost, nu putem să plătim de la pășunii pentru că sunt alte... N-a fost niciodată. N-a fost până acum plătit așa? Deci, lăsați-mă să scriu ce ai zis domnul Pau. Hai că faci deci, activitatea să fie plătit. realizate în căminul cultural. Alea de spectacole, Căminul. S-a auzit ceva. Mi-aș permite să întreb, care e activitatea directorului de cămin? Care e activitatea directorului de cămin? Un raport de activitate a depus vreodată? Dar nici nu are dreptul să se pună. Aș vrea să-mi parafrazez Codorul, care a zis și mai reducem din stat, în care vreau. Da. Așa. Toți au fișă. Ce are în atribuțiune? Am întrebat și eu. Vreau să știu ce are directorul de cămin în atribuțiune. Deci, în fișa postului sunt prevăzute... Îi spune ce are în fișa postului, ăsta nu întreb. Dar este confidențial, dacă nu... Cum să fie confidențial că este instituție publică? Da, și... Ce să fac? Domnul primar, eu n-am făcut așa, că n-aveam nimic. N-am de ascuns nimic. La organigramă prezentare e atribuțiul la fiecare parte. Cum? La organigramă prin... Fișa postului, da. Fișa postului. Nu era legea 205. Nu era 205. Din 2001. Ce activitate are directorul de căminul? Activități specifice... Zone. Zone de... Deci, zice așa, la 1. Organizează activități culturale și distractive în cadrul căminului cultural. Ce sunt astea? Taxează taxele la căminul Spectacole... Gestionează dotarea căminului cultural și răspunde de acestea. Te rog frumos ultima, dacă ești drăguț.
Nu mai găsesc. Drăguț este raportul. Da, deci gestionează bunurile din dotarea căminului cultural și răspunde de acestea. Deci și gestionar. Da. E ordonator terțiar de cred. Fiecare gestionatul biroului. Da, da. Ai văzut? Felicitări domnului director. Ăsta te-a supărat? Nu m-a supărat, n-am nimic cu el. Mențiunile special făcute de doamna Simona, referitor la postul, Două posturi libere vacante de la contabilitate. Cine este de acord? Cine este de acord cu organigrama? O secundă, nu să punem la sprav. Secretarul, gradațiile cum se dau? Din cât în cât ani? Deci, la funcțiile publice, treptele profesionale s-au desfințat, se dau din 3 în 3 ani cu încadrarea trebuie să aibă calificativele. Deci, foarte bine la funcții publice, iar la funcțiile contractuale din 3 în 3 ani, în funcție de care se încadrează. De care se încadrează. De performanță. De performanță, tot așa de calificative. Bine, foarte bine. Și în funcție de banii care sunt în buget. Disponibil la buget. Deci în anul ăsta nu avem decât pentru o funcție publică prinsă, care este funcție de asistent, inspector asistent a doamnei care a prins în de ocupare, a doamnei Cană Maria. Care se încadrează. Și a retras primaria a retras vreo gradație de la vreun salariat? Nu. Nu, am avut reduceri salariale când a redus toate salariile după care ne le-a dat. Mai avem. Da. Referitor, nu știu dacă intră în organigrama primăriei, dar aș zice să înființăm un post de consilier sătesc la Bomăreș pentru a... N-are treabă cu organigrama. N-are treabă, da. N-are treabă cu organigrama. Ziceam în Da, legea eu 215. da, la ședința În legea viitoare o să 215. Nu, o să fac acum pentru că are nevoie de un europarlamentar. Mai mult de bine sugerez idei, ce dracu. Deci, domnilor, conform legii 200, ascultați să vorbiți în continuu și întrebați cum faceți asta. Dați-i un an. Conform legii 215, locuitorii satelor care nu au consilieri locali aleși în consiliile locale sunt reprezentați la ședințele de un delegat sătesc. Delegatul sătesc este ales pe perioada mandatului Consiliului Local de către o adunare sătească constituită de câte un reprezentant al familiilor, convocată și organizată de primar și desfășurată în prezența primarului sau viceprimarului. Am citit articolul din lege, ca să știți. Da. Și primarul n-a avut interes, că l-a deranjat ăla, acum altul n-a găsit și așa că ce vrei să fac? Poate să naște. Uite, avea poate revin că ai fost primar și știi cum e, da? Da. Poate să fie ea? Deci, cine este de acord cu proiectul de hotărâre cu Organigrama. Deci gradație nu s-a dat decât unui post. unui singur post, da, este corect. Ce înțelegeți că îi să dă? Adică care e acum pentru anul ăsta? Este propus de a să dă. Dacă vine buget din tine, dacă nu... Deci dacă avem bani în buget, la rectificare, deci noi am aprobat acum organigrama. Pentru organizarea acestui concurs trebuie să avem în buget banii respectivi. Am trimitem către agenția funcțională. Pentru că s-au plâns unii salariați, că la unii le dați și la unii nu le dați. Deci ce te merită? La o rectificare de Care e șmecheria aici? Deci nu. Secretarul este implicat în chestia asta? Numai puțin. Deci gradații, deci la funcțiile publice. Când s-a făcut încadrarea în 2010, s-au desființat treptele. Sunt gradații în funcție de vetime. Sporul de vetime se introduce în salariu. Da, să știți și așa. Nu pot să-i mai dau acum. Dacă am avut un fost de inspector și a fost prins la superior dreapta 1, decât dacă îi schimb sporul de vetime să-l duc spre salariu. Nu pot să-i mai dau trepte. S-a desființat. Mulțumesc frumos, am înțeles. Mulțumesc, mulțumesc. Mulțumesc. În organigramă scrie foarte clar. Avem compartiment cu resurse umane. Aia am vrut să aduc. Aia. Avem compartiment de resurse umane. Mulțumesc, domnul președinte. Mulțumesc. Vreau să vă spun.
Am luat care a luat... Alo, liniște, că vorbește doamna secretar. Nu mai vorbesc. Asta e răspunsul. Mă înregistrează? Da. Da, Tot am ridit. Expunere de motive la proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni lucrări de interes local pentru realizarea orilor de muncă pentru beneficiarii proiectului 46.1. Având în vedere prevederile legii 46.1, cu modificările ulterioare, primarul are obligația să întocmească un plan de acțiuni sau de lucrări de interes local pentru realizarea orilor de muncă, să țină evidența efectuării acestor ore și să asigure impulsatul pentru normele de tehnică a securității muncii pentru toate persoanele care prestează acțiuni sau lucrări de interes local. Planul de acțiuni sau de lucrări de interes local se aprobă anual prin hotărârea Consiliului Local, care poate fi reactualizat în cursul anului și aprobat prin hotărâre de Consiliul Local. Primarul are obligația să afișeze planul de acțiuni sau de lucrări de interes local, lista cuprinzând beneficiarii de ajutor social, precum și persoanele care urmează să efectueze acțiuni sau lucrări de interes local și transmisia Agenției de Prestări Sociale Județene. În acest sens, am inițiat acest proiect de hotărâre pe care vă rog să-l aprobați. Cine are... Eu. Aici sunt două lucruri distincte. Ce trebuie să facă cei de la 416 și lista. Lista cu cei de la 416 e prezentată, eu la comisie n-am văzut. Nu se afișează lunar în funcție de numărul de ore pe care Și eu trebuia să mă duc afară să citesc lista ca să pot să știu de chestia asta? Nu zice, se afișează, dar aici va da pe tot anul planul, domnul Avram. Nu plan, nu plan. Tabelul cu persoanele care iau ajutor social. Să modifică lumea. Nu ies alții intră. Și în funcția de membru. Câte dosare sunt? Câte dosare dacă? Și am solicitat și nu s-a eliberat. În principiu, cam așa vrea să zică, domnule. Câte dosare sunt, câți beneficiari sunt, care sunt apți să facă lucrul ăsta. Apți de muncă, pentru că sunt femeile motiv în îngrijire până la 7 ani care sunt în muncă. Deci, cam așa, numărul de ore, vrea să zică, care trebuie prestate și în principiu de cine. Și vă spun și de Nu, cine. mai întârziu. Că n-am nicio chestie. Am văzut mereu aceleași figuri. Sunt la... Și vreo 40. Nu sunt, sunt Păi, 139 de dosare. 139, 2 secunde. 139 de dosare impune cel puțin 300 de beneficiari. Păi nu știu ce mai vrea. Stau acolo la magazin, la întâlniție, trebuie să... Sau la magazin. Hai să ne întâlnim la magazin. A, da, corect. Înțeleg? Sau ai venit când... Da, când nu erau ele. Și mai e ceva, mai cu ceva. Propun în planul ăla de măsuri să scoată chestia aia de curățirea a pădurilor, pentru că am avut surpriză. Anterior, când am avut trecut curățirea pădurilor, au venit oamenii la mine acasă și au trebuit să dea declarații fiscale, pentru că i-a pus să planteze puieți și s-a făcut stat de plăți. Și oamenii au dat declarații. Și cine a încasat banii? Nu știu. Întrebați la spătarul dacă luni n-a acționat 12 oameni în pădure. Deci nu te contrazic, dar eu propun să o scoatem pe aia că primăria Costești n-are păduri. De la iunie 2012, pădurea Hotarul, pădurea intră pe teritoriul administrativ al Comunei Costești. Avem obligația să facem... Silva. Nu-i toată, deci particular, sunt și particulari. Deci, particularul și Om Silva nu mai are decât 12 hectare de pădure în pădurea Hotarul. Am dus într-un spațiu public, sincer. Dar toți fac curățenie, e luna Da, dar am zis curățenii. că nu ne mai întâlnim cu situații de genul. să nu fie... Și am plătat că acel cineva nu ne-a... Deci să nu implicăm cetățenii Mai în vrea plantații de... să sănat de crăci, dacă să... Adică nu se duc geam. Maxim 2, maxim 2. Din cauza Saxanade. Din cauza Saxanade. Maxim 2. Cine este de acord cu... Domnul Avram? Este, doamna. Ce e mărit? Stai când vine rând, doamne, te-ai luat de mine. Cine? Da, președinte de ședință, cine e? Domnul Morel. Da, el este. Da, cine este pentru? Tu nu ești pentru? Eu sunt împotrivă secretarul. Domnul Avram. Probleme curent. Stați un pic.
De ce? Președinte de Păi ședință. n-am să avem împotrivă. Cine? Eu. Avram împotrivă. Cine mai este împotrivă? Nimeni. Odorul Adică ăsta. sau împotrivă? Da, sunt împotriva lui. Deci, cine mai este N-are împotrivă? competență în acest Mai fel. fost. Cine mai este împotrivă? Nimeni. Nimeni. Deci 12 din 13 dumneavoastră. Da. Domnul, probleme curente. Da. Diferența care eu de la președinte și eu dau 50. Probleme cu. A, o citiți și o depuneți la ședință. Da. Și o depun la dosarul ședinței, să o înregistrez aici. Am eu ceva cu tine vreodată. Dar dacă așa da, mă dai și în pușcă. Păi, dar nu știu. Dă o bere. Băi, dai și o bere. Poate mă pușcă cineva cu pauză și cade pe dumneavoastră. M-am dat vezi că ai scos un portol făcut. Hai, Moldovene, dă cuvântul aici, că vreau să plec. Bine, de respect pentru tine, dau arma mea. Poate nu-l pun și tine la mare, că e nevinovat. Haideți, cine urmează? Stimați colegi, așa cum s-a stabilit în Consiliul Local în ședința anterioară, eu și cu domnul Avram, ca membri ai Comisiei de Buget Finanțe, am analizat situația locurilor de casă concesionate și inovate și vă aducem la cunoștință următoare. În urma studierii rezultatului auditului efectuat de Curtea de Conturi, vă informăm că în funcționat din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Costești a concesionat teren loc de 6 în anul 2007 și nu a plătit redevența semestrială așa cum prevedea contractul, ajungând astăzi debitor conform auditului Curții de Conturi cu sume foarte mari, cuprinse între 15.000 și 22.000 de lei către bugetul primăriei. De asemenea, informăm Consiliul Local că la solicitarea noastră de a verifica desfășurătorul contractelor de inovație încheiate de domnul primar Moise Constantin, conform hotărârii Consiliului Local numărul 17 din luna 4 a 2010, doamna Moise Maria ne-a comunicat verbal că nu există un asemenea desfășurător, ceea ce privește punctul de vedere al Curții de Conturi asupra organizării și încasării subvențiilor și taxelor depășinate în anii 2007-2014, nu am obținut decât informații parțiale de la domnul viceprimar Vasco Tebiori. Având în vedere cele menționate mai sus, propunem Consiliului Local anularea articolului 3 din hotărârea numărul 17 din luna aprilie 2010 și înființarea unei comisii din cadrul Consiliului Local pentru inventariarea tuturor locurilor de casă, a spațiilor comerciale și industriale pentru a fi evaluate în vederea concesionării și eventual vânzării conform unei hotărâri adoptate de Consiliul Local. În ce constă articolul? Articolul din hotărârea numărul 17 constă în contractul de inovație, din care domnul primar este împuternicit să inoveze terenurile concesionate de către Consiliul Local. Cine este pentru anularea articolului 3 din această? Câte sunt? 1, 6. 3, 4, 6. Pentru 6 cu 6. Trebuia să-i anunțăm. Cine a știut de Dar acum am votat. Dar cine a știut? Deci 6 sau 6? Bun. Da. O altă informare. Având în vedere că prin adresa 1276 din 12 a 3 a 2000... Stai, m-am puțin, adresa cât? 1276. 1276 din? 12 a 3 a 2014. Da. Am solicitat la studiu în comisiile de specialitate anumite documente și nu le-am primit. La comisie și rog pe domnul primar să ne răspundă de ce nu le-am primit. La ședința anterioară ați avut meserii primele. Nu, noi am făcut o analiză. Deci, la ședința anterioară ați avut Cu ce? contracte de concesiune, contracte de inovație. Deci, ce ne-ați cerut? În schimb,
Nu face Ești sigur că au fost toate astea primare? Absolut. Le-ai verificat tu? Absolut, deci nu. Dumneavoastră, Vreau să pardon. spun că o persoană s-a ocupat special pentru treaba asta, de a aduce în arhivă toate documentele. N-ați binevoit? Domnule E primar, treaba dumneavoastră. Noi Dar n-am... aceleași chestii le-aș cerut și tu la asta. La comisia... domnule primar, Da. constat că sunteți total dezinformat. Vă rog să menționați. În adresa 1276 din 12 a 2014 am solicitat următoarele documente. În conformitate cu prevederile legii 544, articolul 2, litera A, B, articolul 6, alineatul 1 și 2, articolul 2 și legea 393 pe 2004, articolul 42, alineatul 1 și 2, v-am rugat să ne aprobați la studiu în Comisie de Specialitate următoarele documente. Procesele verbale de licitație sau achiziție prin încredințare directă care au stat la baza încheierii contractelor 761 din 27 a 2007, 2267 din 2307-2007, 1399 din 0705-2008. 2008. Procesele verbale de execuție și recepție încheiate între achizitor și executant. Dosarul de executare numărul La 92. lucrările ce recepție? La ce lucrări? La contractele mai sunt Astea menționate, da? exact, da? Dosarul de executare numărul 92 și aici vă rog să mă ajutați să completez privind suprafața de 14 hectare, doamna secretar. În sfârșit, o să vă completăm. Hotărârea Consiliului Local numărul 48 pe 2011. Raportul de evaluare asupra terenului în suprafață de 14,54 hectare atribuite SCM Cam Construct. Procesul verbal de punere în posesie asupra terenului SCM Cam Construct. Contracte de achiziție privind lucrările executate prin întreprindere în perioada 2010-2014. Fișa, sunteți de transport. Da, sunt. Fișa tehnică cu reparațiile efectuate la buldo excavator, facturile privind motorina, facturile privind motorina consumată și lucrările efectuate. Dar nu lăsați undeva ca să scriu și eu aici. Nu, la aveți înregistrat, doamnă, la... Consumată. Dar Așa. acum mai sunt doar câteva voce și... Nu era ea. Nu mai e. Dacă le-ai depus la registratură, ia și le-a de acolo și poți să completezi, ca să nu te mai chinui și mai stai... Nu că l-avem, decât completări. Ah, aveți nevoie de completări. Deci, E același care e acolo, da? Da, chiar menționați, puteți să-l completați din... Solicităm în continuare documentele la studiu. Chiar îl rog pe domnul primar, apelăm la principiul transparenței, să ne aprobe la studiu chiar de acest document, obținerea documentului. În fața Consiliului Local. Deci, începând cu data de azi, da? Automat. Nu începând cu data de azi. Nu. Nu, hai să... E o revenire la ce ați avut. Termenul deja s-a scurs. Nu s-a spus, e 30 de zile. Nu, e 10 zile. Deci, 3 corespunde din 30 de zile. Da. Dânsul știe mai bine. Da. Așa, să continuăm situația. Deci, ca urmare a acestei adrese, propun Consiliului Local spre anulare. Doamna secretară, având în vedere că n-am primit hotărârea numărul 48
Știți că am o cerere. Am vorbit atunci, ai Da, zis că se le nicio fac problemă. treptat. Deci, Dar 48 cu ce este? 48 privind Achizițiile. atribuirea terenului conform hotărârii judecătorești și hotărârii CMK. Știți, nu am datele tehnice, adică articolul prin care s-a hotărât cedarea suprafeței, adică articolul... S-a diminuat islatul comunal în bază executării silite. Da, deci nu am... Și a unei hotărâri judecătorești care... Am înțeleg că n-am primit hotărârea și nu pot să spun articolul din hotărâre. Vă rog să acceptați să completăm aceste date ulterior. Și de asemenea, propun Consiliul Local spre anulare articolul X din hotărârea Consiliului Local numărul 48 din 2011 privind acordarea suprafeței deci 14,54 hectare din proprietatea privată a comunei, nu? Da, proprietatea privată a comunei. Islatul comunal. Da. Către firma executant care a executat lucrările în baza contractelor de achiziție. SCBK în construct. Da. Nu este? Da. Cu propunerea de reanalizare a cadrului legal privind aprobarea planului de achiziții publice pe anul 2007-2008. Deci, propun anularea. Articolul e altceva, dar să anuleze o hotărâre de achiziții publice din 2007. Nu, deci propun reanalizarea cadrului legal. Așa a zis, reanalizarea. Reanalizarea cadrului legal privind aprobarea planului de achiziții publice. Deci cadrul legal de actualizare? Privind aprobarea. De aprobare de planului de achiziții publice pe anul 2007-2008 al Consiliului Local. Mai e ceva? Da, mai am de publice 2007, nu, dar la 2008. Referitor la punctul ăsta, articolul 48, în hotărârea aia sunt mai multe puncte? Da, sunt mai multe puncte. Deci numai un articol din acea hotărâre. Mai rămâne. Stimați colegi, având în vedere și presupun că cunoașteți într-o anumită măsură situația mea vis-a-vis de PNL și domnul primar și USL, vreau să vă informez că... Dar nu-i nevoie să informezi nu, vreau să informez Consiliul Local. Pe cine interesează. Pe cine a aranjat? Acum am câteva întrebări adresate domnului primar pe chestie, dacă domnul președinte îmi permite. În calitate ca și declarații politice, da. Având în vedere că din informațiile pe care le-am... Dar nu notați nimic. Nu notați. E ca multiple informații. Da. Nu, și are legătură și cu contractele de inovație, cu... Nu e nicio problemă. Nu-i de votat. Oricum nu-i de votat. Deci are legătură cu contractele de inovație... Nu mai e nimic de votat. Și acolo s-a întâmplat să fie. Vreau să-l întreb pe domnul primar. Următoarele... Gabi, stai un pic. Vrei să votăm... Eu zic că ar fi bine să votăm... În particular. Și lasă-i să jeze. Gabi, de ce să discute particular? Că vrea să ia gâtul? Aia este, vrei să discute particular? Discutăm politic cu toate partidele. Da, vreau să vă informez că am și eu mă venit de întrebat ce. Vreau și eu. Gunoaile la noi pe câmp acolo, domnule. Asta e problema. Gabi, referitor la punctul ăla, tu vrei să votezi acum sau după ce completezi anularea deciziei aia din la terenul de 14 Dar hectare? tu n-ai cum să votezi acum. Nu, că n-ai toate datele. Da, deci rămâne pentru... Corect, asta am vrut să zic. Nu, că a cerut domnul Pastor să învoiască și să nu mai picăm mâna. Lăsăm să plece ca să votăm noi. Pastor. Dă-i mă drumul, mă. Nu, domnul Pastor, vă rog frumos, puteți să plecați. Puteți să plecați.
Doar 2 minute. A început să-i placă, mai stă. Deci, din informațiile pe care le am, domnul primar, după ce am semnat acea, că știți că politic, suntem cu toți politic, lupta este deschisă și va fi întotdeauna. După ce am semnat USL-ul, după cum știți, s-a rupt, după ce am semnat acea propunere de vizibilizare și primarului, domnul primar a făcut presiuni către Partidul Național Liberal pentru excluderea mea din partid. Și din câte cunosc eu, fiind prieten cu domnul Avramescu Gabriel, a reușit momentan acest lucru. Bineînțeles că eu am căile de atac și de voi ataca în continuare. Dar vreau, dacă tot sunt aici politic, să adresez câteva întrebări domnului primar în legătură cu domnul Gabriel Avramescu. Și voiam să vă întreb, în ce condiție ați atribuit domnului Avramescu Gabriel membru PNL în concesiune sau nu v-ați făcut de casă? Este concesiune, este și domnul Popescu care a fost la PDL. Sunt mai mulți politicieni. Popescu e influența lui Moldoveanu. Popescu e influența lui Moldoveanu, nu pot să spui primar. Domnul Tundorache, de la PDL. Drăgoiemir. Nu, dar dați-mă pe mine la Avramescu. Lasă-mă pe mine. Deci acel loc acolo a fost neatribuit la nimeni, da? Se poate verifica, a fost... Nu, eu te întreb, nu e vorba, nu știu. În 2001. A fost atribuit lui cineva? În 2002. În 2002 Avramescu a luat locul ăla? Da. Și acum ai văzut că este 3 metri intrat în stradă. Ai verificat acolo, Vici, ai verificat acolo, că e treaba Adică asta. la PNL mandat și mai puțin. La PNL au greșit. Mai ales care le ia capul la treabă până nu a bătut țărul și 4 țărul. Nu, este intrat. Eu spun, nu vreau cu reavoința să nu crezi că e reavoința, dar este 3 metri în stradă. Dar trebuie să vorbești. Sunt 4 țăruri bătuți acolo. Deci va răspunde cadastristul, nu va răspunde așa. Cel care domnul primar, în concesiune a primit sau nu v-ați? În Ce-am concesiune. pățit eu că mi-a bătut aia țăruși? Am venit la o săptămână, mai era țăruși acolo. Aveți un desfășurător în care sunt înregistrate programele de ovație, începând cu numărul 1 până astăzi? Avem. Ai luat clasă. Ce suprafață ați concesionat, domnule Avramescu? 1000 de metri pătrați. Sau s-ar putea să fie mai puțin. Pentru că e unul de acolo care... Da, s-ar putea să fie mai puțin de 1000 de metri. Nu mai țin minte din 2000. Vă spune imediat. Sunt funcționare la orașul care nu mai Aici? și apoi aprobatele Nu mai se dea dreaptă. Nu l-ai luat tu. Nu l-am la minim. Ne-am făcut lecțiile toată noaptea. În martie-aprilie 2013 ați convocat o ședință USL pentru că nu am votat alături. Când? Martie-aprilie 2013. Acum un an. Da. Ați convocat o ședință USL pentru că nu am votat alături de PSD. Nu. 990. Nu. Și care a fost? Pentru că a implicat pe pragul electoral și a fost discuția ce a fost la momentul respectiv. Nu vine așa? Nu văd. Deci nu pentru că nu am votat alături. Da, nicio treabă. Alea sunt... Deci, în principiu, eu am cerut excluderea de atunci. De atunci până acum am orice activitate cu PNL. Vă spun eu, are 1200 de metri pătrați. Nu e adevărat. Deci, nu este adevărat. Nu are voie peste 1000. Niciun lot n-a fost peste 1000. Deci, domnul să termine el și după aia... Îmi cer scuze. Vă să n-ai vorba cu comunii. Cine mai are? Domnul Dragoș. Mi-a zis de gunoi. De gunoaiele alea după A venit Viorel acolo, a văzut despre ce vorba. În momentul când Ion o să-și plătească asigurarea și rovineta, intrăm... Că s-au depus gunoaie și știți care-i treaba, după aia vine toată lumea și depune acolo și să face... Da, depunere. Mai e ceva?
Eu am două probleme care aș vrea să studiem. Contractul de concesiune al Morii, spre studiu, să studiem și noi. Și al doilea, cetățenii din sat m-au rugat să iau atitudine de faptul că au intrat oameni din sat cu gunoaie în viile de la Pietrosul de aici. Deci e gunoi depozitat în viile oamenilor. Da, am înțeles. Dacă îmi permiteți, am aflat o informație, nu știu cine poate da răspunsul. Deci, asta cu sistemul de salubrizare, am înțeles, mi-a spus cineva, nu știu sigur, dar vreau să mă informez, că primii 5 ani de zile este gratuit. Sistemul de... Nu este. Nu, primii 5 ani, suntem în parteneria cu stâlpul, după aia ne putem Avem voie să desfințăm după 5 ani. Altă întrebare. Gunoiul care se strânge din comună, unde se duce? La Ceapeu. La fostul Ceapeu. Și la Ceapeu. Deci vă rog frumos, domnul Aban, că nu v-am înțeles. Dar la Rea. La Gălbenă. Cred că există chitanțe pentru câte mașini? Absolut. Așa. Și să duc și în Ceapeu, am înțeles sau? Da, și în Ceapeu. Păi stai să ne înțelegem atunci la de ce, care mai este rostul? Trebuie să ascultăm apa aia acolo. V-am înțeles, dar problema este alta. Deci vă rog să menționați, doamna secretară, care mai este rostul sistemului de salubritate în comună, dacă noi, deci să plătim niște gunoaie care putem să le ducem noi acolo. Deci asta, sistemul de salubritate este pentru mediul comunei, deci pentru a crea un mediu curat, iar asta nu face altceva decât cum a fost înainte, numai că mai plătim și niște bani de buzunar, pe care nu-i plătește toată lumea, numai unii. Îi plătesc unii și suportă alții consecințele, pentru că împrejmuirea e plină de gunoaie. Ați menționat, doamna secretară. Nailoană de stat, nu mai poate să lucreze în buget, nu mai poate să lucreze terenul oamenii în zonă. Nu e problema numai de lucrat, dar e problema că deci noi nu ne aducem niciun avantaj asupra mediului în care trăim dacă luăm gunoaiele de aici și le ducem tot acolo. Că de-aia avem sistem, dacă nu, ori desfințăm sistemul de salubrizare, ori dacă nu, desfințăm gunoiul de acolo, nu mai ducem gunoi în comun. Nu știu, trebuie găsit o modalitate. Ori să vorbim cu cetățenii, să plătească toți, că bănuiesc că asta e problema, că nu sunt bani. Câte contracte sunt contracte făcute? Acolo, la Gălbinaș, să plătește de mașină. Eu nu am contract. Eu am plătit. Să luăm o decizie, fiindcă nu este normal. De exemplu, mie nu mi se pare normal la unii cetățeni să plătească, adică să fie luați drept proști, cu alte cuvinte, mă scuze colegii care plătesc, și alții să nu plătească, să zică bine mersi, Cel mai periculos este că nu se pune gunoi menajer, pune acolo fructiv pământ, pietri și nu o să ai mașina 4 toni sau 5, ai 20. Eu, la zona respectivă, dacă vă aduceți aminte, v-am informat că este o mare problemă cu strângerea gunoiului selectiv și în orașele mari ale țării și ale lumii, nu numai în comune. Nu se referă la pământ. Deci voi plătiți la cantitate. Voi plătiți la cantitate. Am înțeles perfect, dar omul nu știe ce e gunoi, acolo pune toate alea. Am luat toate corcodușile din corect și am vrut o... Dar știți de ce? Știți de ce? Dar știți de ce? Pentru că tomberoanele nu mai sunt unde trebuie, le-a luat lumea acasă și bagă murături în ele. Da. Vă spun, da. Tomberoanele nu mai sunt unde trebuie. Pe cuvântul meu, doamne, oricum, murături nu băga, dar porumbul tot îl descurcă. Da, domnule, a băgat în foc. Și altă treabă. La reamenajarea drumurilor publice nu mai dăm niciun ban, domnule. Dacă noi facem asociații în sat și să circulă cu 40 de toni pe drumul ăla, degeaba l-am făcut și îl refacem mereu. Și n-am făcut nicio treabă. Este drum public. E drum public, dar nu cu 40 de toni, că nu e autostradă. În orice sat, în orice oraș este interzis sub 3 toni jumate. Ce Dumnezeu? Și noi facem asociații în sat. Nu, prin proiect, din câte mi-aduc aminte. Aici e bombă, aici e o mizerie focată de infecții ce e aici. Și trebuie să fim de acord, adică nu e absurditate, nu e o pretenție a mea. Dă-l, Doamne, ăla vine cu azot. Ați văzut ce e acolo? Și mașini de 40 de tone, ce facem aici? De ce am făcut drumul? Pentru ce?
Mai, domnule. Da, apropo de salubrizare, sau văzând discuția și asistând la discuție, s-au născut noi întrebări. Din câte am înțeles, domnul primar a aprobat, vă rog să menționați, a aprobat depozitarea gunoiului pe fostul teren, pe terenul fostului Ceave. Dar nu s-a mai dus. Doamnă? De al cui terenul ăla? Este particular. Asta, acolo voiam să ajung. SCPMT, Vă să rog, nu nu mă spun. întrerupeți, nu mă întrerupeți. Având în vedere că domnul primar a aprobat depozitarea acolo a acelui gunoi, vreau să întreb. Nu, PMT. Cu acordul cui a aprobat? Al lui. Cu acordul proprietarului și chiar vă rog la următoarea ședință să ne arătați un document de proprietate asupra acelui teren. Ne plătește impozit și altui terenul de acolo. Așa. Apropo de planul de achiziții, vreau să-l întreb pe domnul primar dacă cunoaște și este obligat să respecte prevederile Ordinului Ministerului de Finanțe 2008 din 13 a 12 a 2013 în calitate de ordonator de credit. Întrebarea e retorică că s-a retras proiectul. S-a retras proiectul. La vremea respectivă. Și încredințarea de restul este de 30.000. Nu. Deci eu am întrebat dacă cunoașteți prevederile Ordinului 2008 din 13 a 12 a 2013. E o atenție. Deci, Ordinul se referă la aprobarea normelor metodologice de aplicare a prevederilor articolului 824 din 500/2002, având în vedere formularul plăți restante, care formular este obligatoriu pentru fiecare instituție publică și ordonator de credite să-l prezintă Ministerului Finanțelor Publice în data de 5 ale fiecare prezintă, ăla e ca un raport statistic. Vă rog, la ședința de comisie să ne prezentați formularul plăți restante, începând cu data de 1/1/2014. Cu societăți și persoane sau? Dumneavoastră trebuie să-l citiți și să-l vedeți. Dar societăți și De ce vrei să fii mai drăguț decât trebuie? Da, poate să fie treaba. Îi mulțumim. Adică eu spun, Ești foarte drăguț. nu avem datorii, Ești foarte avem nicio societate. Ce datorii? Nu, în sensul ăsta. Nu, Doamne ferește. Noi nu avem niciun fel de datorii. Domnul Mădălău, poți să intrăm și eu? Nu, mai are Și încă o problemă, că mi-au luat colegii cuvântul și le mulțumesc pentru asta, canalul de pe lună. Da. Când este scris ea a fost surprins acolo. Păi ea a fost mereu, domnul primar. Nu se știe. Anul ăsta e un an cu secetă. Și de rebeliune ai canalul curat. Domnul primar, acum când am pus problema aceasta, am spus la respectul. A spus, păi, să vină căldura. A venit căldura, a trecut toate anul timpuri calde. A venit iarna. Vine mare iarnă. Am mai trecut o iarnă grea. Nu e nimic pe mare. Domnul primar, am să explic la o partea stângă. Lasă colbul, treabă să vă tăi de joc. Cum a plus? Nu-i chiar așa. Știți-ne, ziceți că era. Acum eu spun că n-am nicio... Așa. Ai grijă ce întrebi moldovenii, că ești lângă el. Haideți să facem ceva, să dăm drumul la canalul la scurgere, pentru că am înțeles că este blocat pe undeva pe acolo pe drum. Să punem un tub acolo ca să poată să treacă apa. Nu, unde e canalul? Că e tot canalul blocat. Unde? Tot canalul. Dacă le-a s-o la pregătire... Lasă-mă, că am dat toată iarna, am spart cupuri de gheam. Are să spun, doamna Mariana, are să avem fola noastră. Acolo se poate... Nu, că dacă pleci de acolo de la scurgere în pace, să-i dai și cădere... Trebuie luat tot la mână. Nu intre unde ia. Păi de la scurgere și dai cădere...
Și ar mai fi ceva eliminat public, a sesizat un cetățean din zona asta nouă. Un colț acolo, cere și el o lampă, am înțeles că e invada câini și seara e periculos, mă. Dar le băgați. Și pe mirostav. Și la școală sunt câini. Trebuie să le iau așa. Aia, nu, dar nu băgăm, cer o lampă, la mirostav. La Miroslav. Lângă Coria, pe acolo. Da, în zona. Și la școală sunt câini. Javre. E unul mare care am înțeles că chiar le ia din mână la copii și... Iar lui domnul director pe asta. S-au perit de acolo. 7-10 câini. Este unul din cuși și nu mai are. Dacă mai are cineva ceva... Da, domnul Moldoveanu, eu. Hai că stăm până de seara. Primare, vreau să știu dacă salariații primăriei care au sumele de 17.513, 17.513, 12.944, 7.804, ruda și prietena mea Avram Stana, 21.000, 22.000, 220 de milioane la locurile concesionate. Știai de aceste sume? Da? Sigur că le-am făcut deja notificare și... Ai pus sechestru asigurator la cineva pentru așa ceva? Da, am făcut somații și notificare. Sechestru asigurator se pune după. Deci urmează. Se duce în instanță? Sigur. Dar conform legii finanțelor, după 5 ani trebuie să-ți plătească, că restul din urmă, când n-ai luat la timp, să anulează, să prescrie. Aia cum o mai scoți? Bagi din buzunar? Eu nu cred. Nu se mai prescrie nimic. Ba să prescrie. Nu se face nimic. Da, cum să vezi? Din momentul în care ai dat drumul la somații și notificare, nu se mai... Notificarea le-a făcut-o acum. Tu te banii 6 luni sau 6 ani și după aia nu mai dai de ori. Dar mai e un de ce n-au fost somați la Aia și de ce li s-a permis să acumuleze atâtea datorii? Restul vrei să lichidezi Cineva are responsabilitatea să facă acest lucru. De ce s-a ajuns la suma asta? Și... aparatul de specialitate a primăriei de înștiințarea De ce s-a rupt aici la scaunul ăsta? la termenele... Deci este în Cine a codul stat aici? fiscal. Eu fi dar dacă nu se respectă, facem un fel de hotărâri. și în caietul lui de sarcini, el spune acolo, nu plătești cu tare, să plătești majorează, cu tare, cu tare. Nu, cu 2 ani de Pe care semestrial, trimestrial, Să nu rămână zgrău. da, fiecare cetățean are un La locurile care sunt de 5.000 de metri pătrați. Câți au plătit și câți au renunțat? Zi primare, știi? Sau nu? Nu știu. E întrebare, spune ședința următoare, dar e întrebare. Promută la bancă să le ia? Mai are cineva ceva cu marginea ședinței de azi? Nu. Pe marginea ședinții nu, în ședință. Îi dau dreptul la replică, la moarte.